Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Xiaomi Mi 10T Lite. Dar înainte de a deschide cutia și a-i face review-ul în sine, aș vrea să am o mică discuție cu voi. O mică discuție legată nu neapărat de tehnologie, ci mai degrabă de lumea asta a telefoanelor. Pentru că am tot expus acest subiect în diferite videoclipuri în care toți spun, piața e supra-saturată, există prea multe modele, există și de 3 ori există. Și în fond și la urma urmei, tu ca și consumator, stai așa și te scarpini și te uiți la o pagină web cu 10.000 de telefoane și ești, dar pe care să-l aleg? Și uite aici vine treaba mea. Treaba noastră, a persoanelor care fac exact același lucru, care au contact cu diferite dispozitive din lumea tehnologiei și vă spun vouă, ăsta e mișto, ăsta e prost, ăsta e bun, ăsta e scump, ăsta e ieftin, pe ăsta îl recomand și așa mai departe. Însă, din punctul meu de vedere, din perspectiva mea de om pasionat, om care îmi place tehnologia, îmi place și telefonul ăsta, îmi place și telefonul celălalt și încerc să-i găsesc un public țintă. La mine entuziasmul e o chestie foarte interesantă pentru că se consumă foarte repede. Văd un telefon, îmi place, zic are și aia, are și pe cealaltă și după aia îmi dau seama că este pur și simplu un alt telefon care există pe piață. De ce am deschis subiectul acesta? Ei bine, în zona de telefoane mid-range, probabil ați observat cu toți fenomenul din ultima vreme în care începem să vedem ecrane de 120 de Hz, baterii fast charge pe la vreo 30 de W, baterii de 5000 de mAh, construcție mixtă, plastic, sticlă, design modern. Uite că vine telefonul ăsta care îmi place și am stat și m-am gândit, zic, dar acum recent am mai avut pe mână un telefon care tot așa m-a entuziasmat și a făcut spiritul meu de pasionat de tehnologie să fiarbă. Și acela a fost Poco X3 NFC. Mi-a plăcut că are un preț mic, mi-a plăcut că este făcut din materiale ceva mai premium, mi-a plăcut ecranul, mi-a plăcut camera, dar uite că scârțâia pe aici pe acolo. În comparație cu alte telefoane mobile, vibrația nu era atât de bună sau nu era de excepție. Ecranul, da, într-adevăr era foarte rapid, dar sistemul avea lag pe aici pe acolo la animații sau atunci când făceai switch-ul dintre o aplicație și alta. Și am stat să mă gândesc, e interesant să ai toate chestiile astea din lumea flagship în lumea mid-range, dar parcă nu poți să te bucuri. Și în fond și la urma urmei v-am mai spus acest lucru. Când vine vorba de un telefon mobil, vreau să fie ecranul bun, ok? Vreau să fie un Full HD, 60 de Hz, decent calibrat, pentru că este componenta pe care tu o folosești zi de zi. Dincolo de carcasă, pentru că evident trebuie să ții telefonul în mână și atunci pretenția mea majoră de la un dispozitiv este să se simtă bine în mână și să-mi afișeze corect imaginea. Culori vii, fără iconițe pufoase, fără text pufos și așa mai departe. Și uite că această pretenție mi s-a satisfăcut de-a lungul timpului, cel puțin în zona mid-range. A venit Poco X3 NFC cu ecran de 120 de Hz, cu baterie bună, cu fast charge, le are pe toate. Și totuși, parcă nu ești chiar atât de mulțumit pentru că ai vrea să ai experiență flagship, dar la preț de mid-range. Uite că nu se poate. În schimb, fenomenul pe care l-am observat al doilea este că se rafinează cât un model mai apare prin sălbăticie, mai bine construit, mai bine calibrat ecranul, bateria ține mai bine, softul este mai optimizat și așa mai departe. Iar motivul pentru care m-am entuziasmat din nou asupra acestui telefon este că bifează destul de multe căsuțe pentru majoritatea utilizatorilor, inclusiv cei care sunt pasionați, inclusiv cei care sunt mai pretențioși, inclusiv cei care trec de la o rablă de telefon la un smartphone modern care, în opinia mea, reușește să livreze o experiență fluidă, o senzație tactilă plăcută, o construcție destul de solidă din punct de vedere mecanic, se simte bine și are și o culoare destul de interesantă. Poate unii ar spune că e pentru fete, dar cui îi pasă? Ai turcoaz și roz portocaliu combinat? Eu n-am mai văzut asta și sincer sunt un fraier și cad în plasa asta a culorilor. Hai să vedem acum despre ce este vorba și să vedeți și voi motivul pentru care iar m-am entuziasmat și pentru care eu consider că ăsta este un telefon mai mult decât decent. Și nu este pentru că este de la Xiaomi. Dar ce să fac dacă Xiaomi fac telefoanele astea?
Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Iar acum, hai să-i deschidem și cutia. Fiind un telefon de la Xiaomi și fiind deja obișnuiți cu accesoriile pe care le includ ei în pachet, nu o să-i facem un unboxing clasic. Și da, într-adevăr, nu avem o pereche de căști, avem doar papetăria și husa, alături de un cablu USB tip C și un încărcător fast de 30 de W. Ce îmi place mie foarte mult este că husa este transparentă și pe partea din spate are o textură mată. Cumva se completează cu finisajul telefonului, nu-mi dă un aspect lucios al husei și de desubt să se vadă telefonul mat. În fine, e un detaliu foarte mic. Iar aici aș vrea să vorbesc puțin despre absența căștilor, cel puțin în zona asta de preț. Să zicem așa, ai o tonă de bani și ai spart un telefon flagship. Evident, îți permiți să-ți cumperi o pereche de căști. Dar în zona mid-range, unde deja 1500-1800 de lei depășește bugetul tău de zi cu zi, sau mai bine spus bugetul tău pentru un dispozitiv electronic, ei bine, parcă ți-ai dori să aibă o pereche de căști, măcar acolo, una cât de cât decentă. De data aceasta nu sunt supărat absolut deloc. De ce? Pentru că telefonul în sine compensează la alte capitole sau compensează prin alte chestiuțe micuțe care îți lasă senzația aia de telefon premium cu ghilimele, evident, dar de produs calitativ. Hai să vorbim acum și despre materialele de construcție. Telefonul are Gorilla Glass 5 pe față și Gorilla Glass 5 pe spate. Aici aș vrea să mă opresc puțin și să evidențiez un pic detaliul, sau mai bine spus, calitatea la care este construit acest spate. Este mat și îmi place foarte mult că nu este un magnet de amprente, pentru că de obicei ai un telefon frumușel, ai pus mâna pe el și brusc s-a transformat într-o bucată de sticlă urâtă datorită amprentelor. Și uite că de data aceasta cineva a reușit să facă un model de telefon frumușel, fără să fie un magnet de amprente și totodată să fie foarte plăcut la atingere, pentru că este acea sticlă mată, satinată, foarte fină. Mergem mai departe către ramă, unde aceasta este făcută din plastic și are două finisaje. Pe mijloc este finisată cu mat, iar aici, unde se îmbină pe spate cu capacul și pe față cu sticla și bufferul de plastic, ei bine, este lucioasă. Eu inițial am crezut că este un șanfren, pentru că așa te păcălesc ochii atunci când este reflectată lumina de pe această suprafață, însă nu este un șanfren, este curbat, este rotund, dar foarte frumos finisat. Și faptul că este mat îl face să nu pară atât de alunecos în mână. Pe partea din dreapta a telefonului avem butonul de power, ce are încorporat un senzor de amprentă și, spre surprinderea mea, este un senzor destul de precis și destul de rapid. Ceea ce mă bucură să văd, pentru că nu a urmat trendul actual cu senzorii optici sub ecran. Totodată, aceștia sunt mai siguri decât implementarea de sub ecran. Cele două butoane de volum se simt foarte bine, au o senzație tactilă foarte plăcută și nu zornăie în carcasă, ceea ce iarăși am apreciat și m-a făcut să mă gândesc că este un telefon construit cu simț de răspundere. Pe partea din stânga a telefonului avem sertarul pentru cele două cartele SIM și pentru cardul microSD. Însă este un sertar hibrid și dacă vrem să folosim un card de memorie, va trebui să renunțăm la unul dintre SIM-uri. Telefonul cântărește undeva la 215 grame și are aproximativ 9 mm grosime. Nu este un telefon foarte ușor, dar nici unul foarte greu. În orice caz, îmi place foarte mult senzația pe care ți-o lasă telefonul și, având în vedere că ecranul este 20:9, ei bine, este ceva mai îngust și ceva mai ușor de prins în mână. Și îmi place foarte mult cum se simte atunci când îl ții în poziția aceasta, ca atunci când te joci, dar și când manipulezi telefonul
și vrei să tragi în bara de notificări în jos, vrei să dai un swipe să-l deblochezi și să îți deschizi aplicațiile tale preferate. Îmi place că pot să-l cuprind cu o singură mână, iar atunci când îl țin la ureche, așa, efectiv este sigur, știu că nu îmi va cădea din mână sau nu îmi va aluneca. Din nou, este un mic aspect pe care îl apreciezi decât în momentul în care îți lipsește. Mergem mai departe către experiența software și performanța dispozitivului. Procesorul este un Snapdragon 750G cuplat cu cei 6 GB RAM pe care i-am menționat mai devreme și 128 de GB spațiu de stocare intern. Versiunea de Android este 10 cuplat cu MIUI 12.0.1. Nimic deosebit față de ceea ce am mai văzut până acum la Xiaomi. Însă, aș vrea să vă spun despre sistemul în sine, cum se comportă pe acest telefon. Spre deosebire de Poco X3 NFC, pare puțin mai bine calibrat, pare puțin mai bine optimizat și toate aceste mici chestiuțe pe care le observi doar dacă ești foarte atent, ele adunate, ei bine, duc la o experiență ceva mai completă. Îmi plac animațiile, îmi plac că sunt foarte fluide, îmi place ecranul în sine care este HDR10. Acum, nu vă imaginați că o să fie un ecran care va fi în competiție directă cu, eu știu, ecranul de la Samsung, de pe seria lor Note 20 sau S20. Dar pentru ceea ce folosim noi zi de zi, navigat prin telefon, rețele de socializare, videoclipuri, multimedia și așa mai departe, ei bine, spun că este un echilibru destul de bine păstrat între nici foarte mult, dar nici foarte puțin. Este strict minimul necesar, finisat cu cei 120 de Hz, finisat cu densitatea de pixel de 395 de ppi, finisat cu reproducerea culorilor destul de precisă pentru un ecran în această zonă de preț. Și atunci nu am ce să comentez. Poate acest glow, dacă ne uităm, în partea de jos a ecranului putem observa un glow specific panourilor IPS. Dar nu este rău, nu pot să comentez asupra acestui fapt. Da, dacă ar fi fost un telefon de, știu și eu, 4000 de lei, aș fi putut să spun, băi, ce e asta? Telefoanele în zona asta au OLED-uri, au super densități și așa mai departe, dar pentru 1300-1400 de lei, prețul la care se află telefonul în momentul acesta pe piață, foarte greu aș putea să mă iau de faptul că are un glow în partea de jos. Cam asta ar fi de spus despre experiența de utilizare combinată cu ergonomia telefonului. E ceva diferit care mă face să mă entuziasmez un pic mai mult față de modelele anterioare, pentru că sunt mici detalii care se cumulează și duc la un produs final. Cel mai probabil peste o lună, peste 2, peste 3 luni de zile, iar o să apară în sălbăticie un dispozitiv obscur care probabil n-a fost butonat de nimeni sau n-a auzit nimeni sau nimeni nu l-a luat în seamă, având impresia că încă un dispozitiv a mai apărut pe piață. Avem o bază destul de bună, puțin preserată cu diverse elemente din zonele mai scumpe, dar foarte interesant implementate, ceea ce îmi place foarte mult. A venit momentul să vorbim despre camerele acestui dispozitiv. Senzorul principal este de 64 de megapixeli f1.9, urmat de un senzor ultra-wide 8 megapixeli f2.2 și în final cele două camere macro și depth 2 megapixeli f2.4 ambele. Aș vrea să mă opresc puțin și să spun că și acest telefon, la rândul lui, suferă de sindromul marketingului. De ce? Pentru că avem ultimele două camere puse aici doar ca să fie 4 la număr și să putem să spunem că este quad camera. Nu mă deranjează sub absolut nicio formă acest lucru, având în vedere că senzorul principal este unul destul de calitativ. Aici, în setări, avem opțiunea de 64 de megapixeli, facem focus, facem poza și poza se scrie aproape instant pe spațiul de stocare. După cum ați putut observa, am avut un pic lag în aplicația camerei, nu mă deranjează sub absolut nicio formă, însă, după cum puteți observa, detaliile sunt aici, sunt la locul lor, însă nu sunt atât de mari
ca telefoanele flagship. Totuși, apreciez foarte mult că și-au dat silința să lase aplicația camerei în pace. De ce? Pentru că am văzut de multe ori această rutină de a tăia din funcționalitățile software în ideea în care, băi, dacă vrei focus manual, ia-ți un telefon mai scump. Nu. Aplicația a rămas exact aceeași ca și pe telefoanele flagship de la Xiaomi, iar modul manual este mai mult decât utilizabil, unde avem opțiuni pentru white balance, focus, shutter speed, ISO, exposure, value și, bineînțeles, lentila wide, ultra wide sau macro. Nu avem funcția de focus manual în lentila macro, dar cel puțin dacă folosim lentila wide, adică senzorul principal, putem selecta de aici focus peaking și ne va indica zona care este în focus atunci când facem focusul manual. Fac o mică paranteză, vibrația este foarte calitativă, senzația tactilă este apropiată de telefoanele flagship și îmi place foarte mult. Se aseamănă cu cea de la Mi 10T Pro și apropiată de Samsung, Sony și LG. Așadar, motorașul de vibrație este destul de calitativ. Aș vrea să vă mai arăt o funcție interesantă pe care am văzut-o și la Poco X3 NFC. În momentul în care am expunerea prea mare, voi avea o astfel de imagine care mă va anunța să dau expunerea mai mică și fotografia să fie făcută corect. De asemenea, dacă expunerea este prea puțină, se va albăstri zona care va ieși foarte întunecată. La capitolul acesta nu am ce să comentez, camera poate să-ți satisfacă atât spiritul creativ cât și nevoia de a face o fotografie în scop utilitar. Să nu uităm de camera de selfie. Este aici, este pe față și este ascunsă într-un punch hole. Are 16 megapixel f2.5 și ai putea spune că există. Este suficient de bună pentru apeluri video, poze pentru Instagram și Facebook și, bineînțeles, multe alte motive creative pe care le ai la tine în minte. Nu este o cameră rea, nu este o cameră excepțională, este o cameră suficientă din punctul meu de vedere. În ceea ce privește gaming-ul, spre surprinderea mea, PUBG m-a întrebat dacă vreau să descarc pachetul cu grafică HD, Ultra HD și am spus da, de ce nu? Totuși avem un Snapdragon 750G, nu este un procesor flagship, dar un procesor care ar trebui să ruleze fără absolut nicio problemă jocul. Și uite că nu m-am înșelat. PUBG se mișcă destul de fluid din punctul meu de vedere. Nu sunt sigur dacă touchscreen-ul are rată de împrospătare mai mare, cum am văzut la iPhone și la alte dispozitive, acel 120 de Hz touch sensing pe care îl mai vedem în diferite aplicații. Dar uite că aici ai un pachet destul de bine balansat, care, uimitor, funcționează. Este o rețetă care dă roade. Evident, telefonul se încălzește un pic în prima jumătate de sus, însă nu foarte tare, nu este un lucru agravant, este călduț, nu este fierbinte, cum am observat la alte telefoane, așadar procesorul poate să ruleze aplicații intensive fără absolut nicio problemă. Să nu uităm, hai să vorbim și despre conectivitate. Wi-Fi AC, asta înseamnă 5 GHz dual band, USB Type-C 2.0, nu avem ultra conectivitate și ultra viteze de descărcare, în schimb, măcar este USB tip C și avem și OTG. Avem mufă jack și există în setări o opțiune pentru high-res audio. De ce? Pentru că telefonul suportă 24 de biți, 192 de kHz calitate audio. Și pentru că tot vorbim despre audio, hai să testăm și difuzoarele. Iar aici am rămas un pic surprins. Mai întâi am să vă las să le ascultați. Ele se aud ceva de genul ăsta. Înainte să îmi săriți în cap și să-mi spuneți că sunt difuzoare mediocre și așa mai departe, da, sunt niște difuzoare mediocre, dar basul pe care este în stare să-l reproducă, ei bine,
se aude destul de bine. La fel și în altele, atunci când dau telefonul la volum maximum, nu am o distorsiune a sunetului și, bineînțeles, frecvențele nu se întrepătrund ca la alte dispozitive. Da, avem și radio FM, iar aici în partea de sus avem un blaster cu infraroșu pentru a conecta diverse dispozitive din casă. Avem o baterie de 4820 de mAh ce se încarcă rapid la 33 de W. Așadar, ce poți să vrei mai mult de la telefonul acesta? Da, o să aud niște cârcotași care o să zică: bă, dar parcă nu rezistă la apă sau nu are wireless charging sau mai știu eu ce, are ramă de plastic și așa mai departe. Bă, hai să ne trezim puțin, ok? Și să excludem telefonul acesta din discuție și să revenim cu picioarele pe pământ, pentru că noi avem nevoie de un telefon care să-și facă funcțiile de bază cum trebuie. Acum, întorcându-mă la acest telefon, ei bine, nu o să spun că este un mid-range killer. Este pur și simplu, din perspectiva mea, un telefon așa cum ar trebui să fie toate telefoanele din segmentul ăsta de preț. Este un exemplu de implementări bune a ceea ce vedem în zona de sus a telefoanelor mobile, numai că este adusă în zona de mijloc. Atenție, nu este un telefon pentru cei care aleargă după specificații, după megapixel la cameră, după performanță în gaming și așa mai departe. Însă, ceea ce știe să facă, face bine. Și atunci asta mă mulțumește și asta mă entuziasmează mai mult decât alte telefoane care știu să facă lucruri, dar mai scârțâie pe aici pe acolo. Cam atât despre Mi 10T Pro. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețurile actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut! Dar cui pasă? Ai turcoaz și roz portocaliu combinat? Eu n-am mai văzut asta și sincer sunt un fraier. You're goddamn right. Dar mi se pare destul de drăguț din partea lor pentru că